așa asemănarea Lui. Vreau să întreb la ce se referă Dumnezeu, este ca noi? La ce se referă? Psalmul 8 vine și spune, îmi zicesc că omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă. L-ai făcut cu puțin mai prejos decât Dumnezeu și l-ai cununat cu slavă și cu cinste. Dumnezeu se referă nu la trupul acesta, că Dumnezeu poate ce trup dorește El. Este Duh. Dar se referea la caracterul care îl avem, la sufletul care îl avem, la Duhul care îl avem, la interiorul nostru. Se aseamănă cu Dumnezeu? Vedeți dumneavoastră, Dumnezeu crea totul. Și animalele merg, au picioare, nu? Merg. Și animalele știu când trebuie să bea apă, când să mănânce. Dar nu au discernământul care îl are omul, pentru că omul se aseamănă cu Dumnezeu. I-a dat înțelepciune să creeze avioane, nu? Vorbea fratele despre galaxii și mai avea un pic și eu ajungeam pe planeta Marte. Când vorbea fratele Daniel, începeam să visez, eram printre stele. Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea Lui, dar o are asemenea. Vorbea fratele Ghiță că Dumnezeu a ales oameni, a ales pe Avram, a ales pe Iacov, a ales pe Iacov un mincinos, a ales pe Gedeon un fricos. O zis, ce face aici Gedeone? Ascund. Grâu, bat, mântească, de madianiți, nu este frică. O zis, du-te, eu vreau să vă spun că dacă anul acesta căutăm să asemănăm cu Dumnezeu, Dumnezeu va face semne și minori. Pentru că Dumnezeu este Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu nu minte. Dumnezeu ce spune, aceea face. Și auziți ce spune mai departe. I-ai dat stăpânire peste lucrurile mâinilor tale. Toate le-ai pus sub picioarele Lui. Domnul să ne binecuvinteze să ne asemănăm cu Dumnezeu, frații. Dacă s-a vorbit de Dumnezeu în dimineața asta de astăzi, haideți să rugăciunea din cheiare să spunem cu toții, Doamne, vrem să asemănăm cu Tine. În vorbire, în umblare, în trăire. Mă gândeam aici, stând pe scaun, când se vorbea de Dumnezeu, că cineva m-a jignit. Și am zis, cât îl înjură oamenii pe Dumnezeu? Și Dumnezeu nu se supără. Și noi imediat ne supărăm. Pentru că ne atinge eu-ul nostru, ne atinge orgolul nostru, ne atinge mândria noastră. Doamne, ajută-ne să fim ca Tine. Amin. Blând și smerit cu inima. Doamne, ajută-ne să avem acest gând care era în Domnul Iisus Hristos. Haideți să ne ajutăm pe picioare. Și pentru tot ceea ce ne-a dăruit Dumnezeu în dimineața zilei de astăzi, cântarea de laudă, rugăciune, îndemnul, cuvântul Domnului, să-i mulțumim Domnului, să spunem, Doamne, dacă s-a vorbit despre Tine în ziua de astăzi, noi vrem să ne asemănăm cu Tine. Spiritual, sufletește, în interiorul nostru, în Duhul nostru, să ne asemănăm cu Dumnezeu și Domnul să ne binecuvinteze. Ne rugăm cu toții, iar în urmă, prin sora Estera, mulțumim Domnului pentru această dimineață binecuvântată de Domnul. Amin.